Oile bătrâne ori fost aici, dealul Agriș, cu trece viile și dealul Almăș cu vii. Acolo Almășul a fost până nu s-a pus satul la rând. A fost un cătun Almăș, s-a mai spus oare? Da. Egreș, sat unguresc, ori turbat oamenii. Acolo pe geluri, Ocole. La Ocole. Acolo au fost unguri. Și de aici s-au mutat după ori turbat și în urmă rămas mai puțini, s-au mutat la Șelindia. La satul mic. La satul mic, acolo. La satul mic, da. Și viile de la Almăș ori fost alu Almășenie și alu satul Cătunul și la Almăș. Almăș au fost poieni, poieni unde au fost alu Naca, acolo s-a zis alu poieni. A fost alt Cătun? Unde, da. Alu Naca. Da. Acolo în colțul și ăla au fost poienile. Un Cătun, nu? Cătun și aici Egre și atunci nu mai știu în ce an s-a pus satul la rând. Din trece trei cătunile s-au format Agrijă Mare, Agrijă de Varcă. Da, așa știu bătrânii, Agrijă de Var. Așa s-au dat numele atunci, Agrijă de Var. Și viile cele unde ori fost la Almăș, ori fost al Almășenii și el, de ce să zic câte viile cele de acolo, viile de la Almăș. Și din coș câte măgerat, aici a fost dealul Agrijiu. După ce s-a pus satul la rând, atunci s-a format Agrijiu de Var. Și al viile alu Așa de aici, aici ori fost alu Agrijeni. După ce s-au format satul Agrij, au venit și Almășenii și Poenarii, toți aici, și atunci s-au amestecat oamenii cu viile. Eu de copil am mai prins că câteva colne acolo pe vii. O lume de colne și eu am avut colnă, socrul meu. Și cum era obiceiul? Oamenii își țineau vinul acolo? Făcem acolo vinul la colne. Făcem vinul acolo la colne și acolo ținem toată iarna. Dar nu se fura. Nu se fura. Și nu au fost, nu știu ce întărituri pe colne, dar nu au fost, nu s-au furat. Și merem, am ajuns eu, merem sâmbăta cu un oil de 5 litri de vin, și ducem vin. Acasă, în sat. Acasă. Dar nu s-au furat vin. Am mai târziu, când s-a făcut războiul, atunci au început de s-au spart colnile. Pe vremea războiului? Da. Pe vremea războiului și a fost unul aici, Dilcu a zis că el, acel pot că ai auzit, el n-ai auzit. Dilcu lor prolișit. Și așa la Triponești, în 1939, s-a dus noaptea, că Triponești au avut așa colna asta, care l-a figut și acum. Și au avut vin și Dilcu s-a dus cu cheie falsă și s-a băgat în podrum și a scos vin de acolo. Și apoi lor depistat că Triponești au avut un băiat tânăr,
tânăr, a murit la război, el, Triponești, ori zăpsit că umblă cineva și-or păzit. Și-au avut acela care, tânăr, băiatul tânăr, a fost făcut armata, l-au zăpsit noaptea, în noaptea de Paști. În noaptea de Paști s-au dus să fure vin și s-au băgat în colnă și l-au zăpsit gazda și a ieșit acolo pe fereastră cu pușca și l-au pușcat. L-au pușcat mortal. L-au pușcat mortal și a fost. În ziua, a doua zi de Paști, merem cu crucea la rugă și era picat acolo, cum l-au pușcat noaptea. Nu, l-au pușcat noaptea și apoi, nu, l-au deacle, s-au mai și alții, pe lângă el s-au mai dat și alții la furat atunci. Numai până acle, până la război nu s-au furat. Fiecare am avut cât o țări de vie. Voi ați avut acolo la hotar. Da. Noi am avut aici, sus. Și, cum zic, care au avut colne, noi n-am avut. La tata, socrul meu, după ce a venit eu juniere și eu am venit juniere în 1945. În 45. Eu am venit ca și juniere. Și socrul a avut 27 de arii de vie și o colniță. Acolo făceam vinul și struguri legam cât o coșară, două de... Bună ziua! De struguri îi legam cu ață și îi țineam peste iarnă, până la Paști, făceau strugurile acolo, dar nu se spărgeau colnile. Numai atunci... Și cum era obiceiul la Sureți? La Sureți... Familia și neamuri, dacă cum a fost... Am avut vie mai multă, nu s-au gătat, familia nu a gătat cu culesul într-o zi. Mereu neamuri și culegem strugurii și îi storcem acolo îi storcem și acolo facem vinuri și îl ținem acolo în colnă, dar cum zic, nu se fura, acum fură din sat. Și seara se ținea petrecere după ce se găta Sureciul, de obicei? Nu prea. Nu? Când... Care făcea... Erau care erau mai petrecănoși, așa făceau cătoțârge. Când se făcea primul șofer, că erau scule anume, de 5 litri era șofer, făcut de lemn, nu s-a umblat în vin, în must, nu s-a umblat cu vădrezi de fier, cu lemn, numai cu lemn, cu șofer și sfârtai, luam din povelișcă, că așa se numește povelișcă, în care se storce strugurii și din povelișcă se pune, lua cu șofelul cel de 5 litri de lemn, se băga între altul de 15 litri, tăt de lemn, și acela se făcea, și când se băga primul sfârtai de vin în vas, nu mă auzeai, pușcau vânătorii, se duceau și pușcau, pe aceea auzeai, numai că ce auzeai
aici tună, acolo tună, acolo tună, ide era. Așa a fost. Sureciul s-o făcea cu alai, vecini, neamuri, preceni. Și atunci puștiu erau fiecare, care cum, nu? Cum? Puștiu erau fiecare. Nu, vânători. Mă, vânători, care erau vânători. Da, care erau vânători. Și atunci așa îi angaja, îi semeau gazele care făcea surețul și vrea să știe lumea că face surețul, de pușca la el, pușca atunci. Pușcau să se știe că are vin. Și să se vin. Să se vin bun, curat, nu se poate. Atunci nu se băga apă în nici sucuri. Numai cum a fost vinul strugurii de bun, așa ai avut vinul de bun.